Dacă aș fi în locul dumneavoastră, a celor care priviți acest videoclip despre diabet, mi-aș ridica o primă întrebare. De ce eu, dacă nu am diabet zaharat, aș fi interesat să aflu mai multe date despre această afecțiune? Ei bine, în primul rând ar trebui să fiți conștienți de riscul pe care îl aveți să dezvoltați această boală. Și, oricât de șocant ar putea să pară, trebuie să fiți conștienți de riscul pe care îl aveți să aveți diabet zaharat, fără să cunoașteți acest lucru. Bună! Sunt președintele Clubului Leo Timișoara și împreună cu colegii mei aș dori să vă atragem atenția asupra unei afecțiuni care, pe cât este de comună, pe atât este de periculoasă. În România, în fiecare an, 50.000 de oameni sunt diagnosticați cu această boală, iar la nivel mondial provoacă anual circa 3,2 milioane de decese. Foarte, foarte mulți. Și acum mi se pun întrebări, ai mâncat prea mult dulce, de aceea ai făcut diabet. Nu. Nu din cauza aceasta. Și mai ales cei cu tip 2, care ei nu se gândesc la alimentație, sunt sedentari, nu se duc la medic, nu-și fac analizele când trebuie. Și trebuie să tragem un semn de alarmă, pentru că la fiecare 10 persoane sănătoase, unul este cu diabet. Sunt foarte mulți care nu știu că au și de fapt au.